Doar în ultimii 2 ani, aproximativ 1300 de accidente rutiere au avut loc în România pe fondul consumului de alcool la volan, cu aproape 1900 de victime, dintre care 89 de morți. Unii șoferi nu țin cont nici de legislație și nici de amenzi și dau dovadă de inconștiență, circulând după ce au consumat alcool sau după ce li s-a luat permisul. Astfel, un bărbat de 55 de ani din municipiul Drobeta, Turnu Severin, conducea beat și fără permis pe bulevardul Mihai Viteazu, în momentul în care a fost depistat de către polițiști. Alcoolul la volan este foarte periculos pentru că mulți oameni nu conștientizează consecințele legale și pericolele la care se expun atât pe ei, dar și pe cei din jurul lor atunci când consumă alcool și apoi se urcă la volan. Consumul de alcool în astfel de circumstanțe a devenit un obicei riscant, tot mai des întâlnit în rândul oamenilor, cu precădere al tinerilor. Din nefericire, în fiecare an, nenumărate pierderi de vieți omenești și importante pagube materiale sunt cauzate de acest fenomen negativ. Polițiștii din cadrul biroului rutier au depistat și oprit în trafic un bărbat de 55 de ani din municipiul Drobeta, Turnu Severin, în timp ce conducea un autoturism pe bulevardul Mihai Viteazu, având exercitarea dreptului de a conduce autovehicule pe drumurile publice suspendată. Ziua, ați băut? Nu. Ați urcat băut la volan? Nu. Așa ni s-a spus, că nu aveți permis de conducere. Polițiștii din cadrul biroului rutier au depistat și oprit în trafic un bărbat de 55 de ani din municipiul Drobeta, Turnu Severin, în timp ce conducea un autoturism pe bulevardul Mihai Viteazu, având exercitarea dreptului de a conduce autovehicule pe drumurile publice suspendată. În România, 5% din accidentele mortale sunt produse din cauza băuturii la volan, o cifră pentru care Organizația Mondială a Sănătății ne plasează într-o zonă critică. Orice cantitate, cât de mică, de alcool deformează percepția șoferului și îl pune într-o situație de risc, risc pe care, cu cât bea mai mult, cu atât îl conștientizează mai puțin, spun psihologii.